Suntem foarte bucuroși, Team Slavujar, pentru că ne aflăm la a doua participare a expoziției Grand Balkan Competition, unde deja se cunosc roadele muncii din 2012, da? Meritele ale întregii echipe și în principal al lui Neacșu Florea, care e antrenorul principal, da? Cristian, Radu Romeo, Paul și bineînțeles eu. Și bineînțeles sponsorul, care și el are un rol important în toată activitatea asta. Spre bucuria noastră, la Frigilide am obținut și locul 1, și 2 și 3, da? Cu niște exemplare frumoase, și la Hibriz la fel. În continuare, domnul Florea Neacșu să intre în amănunte și domnul Vasile Bujor, care începând de la anul va fi arbitrul nostru și pentru Frigilide și pentru Canari Slavujari. La Frigilide, locul 1, l-a câștigat un mascul de mugurar, Brown Pastel, care a acumulat 92 de puncte. Locul 2, un Sticlete, un Agat, da, Pastel, care tot la fel a acumulat 92 de puncte, un exemplar deosebit, iar la locul 3, un Florinte, Isabel, care a acumulat 91 de puncte. Toate sunt exemplare din crescătoria Team Slavujar, pe care o patronează domnul Sorin Florea. Iar la Hibriz, locul 1 a câștigat un Sticlete, un hibrid dintre Sticlete și femelă de Canar, care tot la fel a luat 92 de puncte. Locul 2, un hibrid de Canar cu Florinte, un Agat, da? Care văd că nu vrea să fie la poză. Iar în locul 3, tot o hibridare dintre Canar și Pietrușel, care și ăsta a acumulat 91 de puncte. Și în continuare am fișele de arbitraj la 47 de exemplare,
După câte mă uit, nu stăm rău, deci cea mai slabă pasăre pe care am avut-o în concurs a avut un punctaj de 86 de puncte, da? Iar media cam 88-89 de puncte. E primul an când reproducem aceste păsări și acest arbitru ne-a arbitrat păsările foarte, foarte corect. Avem și un club înființat nou și Team Slavujar este compusă din Sorin Florea, Florica Neacșiu și Cristian Romeo, prietenul meu, care toți trei formăm un întreg. Îi dau și lui microfonul să spună și el câteva cuvinte, că și munca lui este aici, deci nu numai eu. La locul 2 avem un hibrid, un amestec între florinte și cănăriță, un canar ceapăr de culoare galbenă, da? Sunt păsări de cultură, sunt păsări cu care noi am plecat practic la drum și din lucru cu ele am căpătat experiență în acest an. Atât hibrizii cât și păsările ancestrale sunt păsări obținute de noi în crescătoria Teamului Slavujar, da? Noi încercăm să perfecționăm arta hibridării păsărilor sălbatice cu păsările crescute în captivitate, dar practic vreau să vă spun că toate păsările sunt crescute în captivitate, sunt păsări de cultură, da? Eu zic că am obținut rezultate foarte bune pentru primul an. Majoritatea păsărilor a obținut peste 90 de puncte, 89, 90, 92 de puncte. În urma acestui concurs, din care noi am tras învățături, o să selecționăm practic păsările cu care am lucrat și să oprim numai vârful de lance din crescătoria noastră, păsările care au obținut un punctaj maxim, da? Și sperăm că anul care vine să ridicăm ștacheta la nivel internațional și să putem să participăm cu aceste păsări la campionate europene, ba chiar, de ce nu, și la campionatul mondial. Majoritatea păsărilor pe care noi le-am adus aici sunt păsări care au până în 8 luni de zile, practic sunt pui, da? Ele și-au definit culorile și penajul, sunt păsări pe care noi le-am îngrijit și le-am tratat numai cu produse naturale și cu care sperăm ca anul care vine să ridicăm numărul și să le înmulțim practic în cadrul crescătoriei. Ce vedeți aici este doar o mică parte din păsările pe care noi le-am obținut în urma muncii noastre practic de un an de zile. Noi mai avem în crescătorie practic exemplare la fel de frumoase, dar care practic n-au putut fi aduse, dat fiind faptul că sunt undeva în jur de 400 de pui. De mugurari, sticleți, scatii, cintezoi și bineînțeles și hibridarea dintre aceste rase. În acest an România a primit avizul pentru a se alătura comunității ornitologice mondiale. În 2013 România va fi anunțată oficial ca membru a Comitetului Ornitologic Mondial și cu această ocazie și Team Slavujar și Asociația Crescătorilor de Fringite vor participa la acest campionat mondial cu o varietate mare de păsări indigene, cu păsări de culoare și pentru prima oară și cu păsări de cântec.
Nu, aici, sunt terminat. Suntem cu mine la mine, nu te-am mutat. Am intercentat, așa. N-ai acolo, foarte? A venit voi acolo? Arbitru de Beru și frumos. A bine? Aia culoare a plăcută, frumoasă, dulce, nu știam. Îi place lui ăsta? Vă duc să văd să cumpăr bani.